Astăzi vom reacționa la istoria din spatele celor mai creepy videoclipuri care au fost postate vreodată pe internet. Acum câteva zile, băieți și fete, am reacționat la istoria din spatele celor mai creepy fotografii care au fost postate vreodată pe internet, însă de data aceasta facem ceva și mai interesant și vom reacționa la istoria din spatele celor mai horror, celor mai înfricoșătoare și populare totodată videoclipuri de pe internet, pentru că 100% ați văzut măcar unul sau două dintre videoclipurile pe care urmează să vi le arăt, pentru că până la urmă de-aia se face videoclipul ăsta, că sunt niște clipuri pe care le știe absolut toată planeta și nimeni nu știe ce se află în spatele lor. Haideți să începem, băieți și fete. Aceasta este partea 1, dacă vreți și partea a doua apăsați butonul de like. Sincer să fiu cu voi, și dacă apăsați și dacă nu, tot o să postez partea a doua mâine, așa că da, până la urmă apăsați și voi butonul de like, Doamne ajută. Prima dată, băieți și fete, avem videoclipul pe care eu îl știu. Nu știu cât de mulți îl știți, pentru că, să zicem, cred că este cel mai puțin popular din toate videoclipurile pe care urmează să vi le arăt. Stop! Acest videoclip este sponsorizat de jocul extraordinar numit Domino Dreams. Dacă îți dorești o experiență relaxantă și captivantă, acesta este jocul perfect pentru tine. Joculețul acesta este unul foarte simplu. Tot ce trebuie să faci este să potrivești piesele de domino pentru a câștiga monede. Cu aceste monede însă îți poți construi propriul regat al visurilor tale. Imaginați-vă să vă dezvoltați propriul imperiu în timp ce te bucuri de momente relaxante. Ca să fiu sincer cu voi, băieți și fete, și eu m-am jucat în ultimul timp foarte mult Domino Dreams, pentru că într-un fel îți dă dependență. Este atât de relaxant și pur și simplu nici măcar nu-ți dai seama cum trece timpul când te joci joculețul ăsta. Este un joc ideal pentru a te distra în situații precum ești în taxi, aștepți autobuzul sau chestii de genul. Dacă vreți să vă curățați mintea în momentele astea, jocul Domino Dreams este absolut perfect. Nu uita să verifici linkul din descriere pentru a descărca jocul și a începe aventura ta în lumea fascinantă Domino Dreams. Distrează-te și construiește-ți regatul visurilor tale. Însă este vorba de filmarea pierdută din catacombele din Paris. În cazul în care nu știți, în Paris sunt niște catacombe la câteva sute de metri sub pământ, e ceva foarte ciudat și este vorba despre băiatul ăsta care s-a pierdut în catacombele astea. Eu am mai văzut asta, că na, eu mă uit la multe videoclipuri horror, dar celelalte o să fie mai populare. Hai să vedem. This footage of a man losing his way at over 300 feet below street. 300 feet, mamă, deci nici măcar, mamă, deci nu știu cât e 300 feet, băi și fete. Habar n-am. Bă, cred că e mult. Da. Cred că e vreo 100 de metri, habar n-am. Paris catacombs has deeply disturbed viewers since it emerged in the year 2000. Da, în anii 2000, da, mulți dintre noi, inclusiv eu, nu eram născut în anul 2000. The catacombs were originally used for limestone mining way back in the Roman era. But when cemeteries in Paris began to overflow in the Asta știu, băi și fete, the French government exhumed the bones and bodies from overcrowded cemeteries. Uitați-vă, băi și fete, aici sunt foarte multe oase. Haideți că 100% știți de locul ăla din Paris unde sunt foarte multe oase. A fost folosit în istorie să se mineze, dar vedeți că sunt foarte multe oase, gen un loc super creepy, care practic e o atracție turistică, dar nu știu ce atracție turistică cu oase de om, adică e ciudat, în fine. Buried them in the catacombs. Over time, the catacombs became a curiosity for locals and visitors looking to catch a glimpse of the more than 200 miles of tunnels that stored the remains of over 6 million people. Uitați-vă, băi și fete, sunt o tonă de tunele și aici sunt oasele a 6 milioane de oameni. Băi, e o atracție turistică interesantă, dar și foarte creepy dacă stai să te gândești, bro, holy shit. To the public in 1809. Today, the catacombs are one of the most important tourist attractions in Paris. Cele mai importante, una dintre cele mai importante atracții turistice. 1% of the network of tunnels is mapped and open to the public. Mamă, și fiți atenți și că sunt foarte multe tunele și numai 1% dintre ele, pentru că a zis că sunt sute de mile înseamnă aproape 1000 de kilometri de tunele și doar 1% sunt pentru public. Deci restul 99% sunt ascunse. Na, băi și fete, bă, aici știu că o să ziceți că, bă, 100% ascund ceva în celelalte tunele. Dar, sincer să fiu cu voi, fraților, bă, poate și renovarea, bro, sunt sute de kilometri, men, adică de tunele. Cine știe ce se poate întâmpla, știi? Cred că de-aia nu lasă publicul. Da, uite, nu sunt safe pentru activități de turist. Da, corect, băi și fete, adică vă dați seama, față că nu poți să bagi turiștii acolo, poate pică la cutremur, cine știe, poate... Na, nu știu, sunt foarte multe chestii. But this hasn't stopped hundreds of locals from exploring the seemingly endless network of underground tunnels. Dar desigur că au existat și unii șmecheri care s-au dus.
For several decades, French authorities have done everything in their power to cover the hidden entrances to the tunnels, but people keep finding manholes and secret access points throughout the city that lead to the off-limits areas of the catacombs. Mamă, și efectiv în oraș, băieți și fete, pentru că aceste catacombe sunt sub tot orașul Paris. În oraș găsești găuri de-astea în pământ, te duci acolo, hopa, ai ajuns în catacombe. Bă, vă dați seama, frate, adică zici că ești într-un joc horror, man. Bă, tu îți dai seama să nu știi de catacombele astea? Tu îți dai seama să fii un turist în Paris și să vezi, mamă, uite acolo o gaură. Te bagi în gaura aia și ajungi într-un loc cu cranii de om. Faci infarte, ești nebun, mori. O bunicuță de asta de n-auzit. Mamă, ești nebun, mori. 1993. It wasn't released to the general public until the year 2000. Abia în anul 2000 a fost publicat, a fost în 1993 filmat. În anul 2000, băieți și fete, eu nu eram nici măcar la mama în burtă. The episode features Francis Friedland, a French filmmaker who says he came across the mysterious tape when it was given to him by a catacomb explorer who found it in one of the tunnels. Ok, deci băiatul ăsta a găsit registrarea. Disturbingly, in the episode it's mentioned that the man who recorded the point of view footage was never found or identified. Mamă, deci că și gen băiatul ăsta, vedeți, făcea o emisiune, se numea Ghost Hunters și o persoană a găsit această filmare, i-a dat-o lui și el a dat-o la televizor și a zis că băiatul care a filmat chestia asta n-a fost niciodată găsit. Da, se vede clar că e în partea ilegală a tunelelor. This video camera was found deep in the catacombs. It was picked up by a catacomb explorer, some of the people who wandered down there. A găsit camera lui. Bro, a găsit camera lui și în camera era filmarea asta. Holy shit. Păi ce știi ce s-a întâmplat cu el, man, ești nebun? It was given to me. I looked at the tape. It's very bizarre. This person occasionally stops and he photographs bone, often in the shape of an arrow. These arrows point in a direction. Oh my god! Bro, deci unde era ciudatul ăsta, Dumnezeu să-l ierte, îmi pare că l-am făcut ciudat, că probabil e mort acum, erau niște oase în formă de săgeți și într-un fel îți arăta să te duci într-o parte. Holy shit, brother, man. Occasionally also he stops to photograph roomfuls of bones. Mamă, uitați-vă acolo, camere pline de oase. Means that he's very, very deep inside the catacombs. What happened to him? Nobody knows. Nu se știe ce s-a întâmplat cu ăla, bro. Some of the clips show rooms full of bones. Uite, bă, frate, deci, vedeți că e atât de înăuntru, încât nici măcar nu au venit autoritățile franceze să aranjeze locul, ca că le-a aranjate acolo oasele de oameni. Dar aici nu sunt. Rose painted on the ground and even a strange painting of a silhouette of a person on one of the walls. Ia uite, e până și o persoană desenată. Ia vedeți, băi, și uite. Unde e, bro? He's filming what he's seeing. Endless. Very deep inside the catacombs. Uite ce vede. Câte chestii ciudate vede asta. Human bones. These were the poor Parisians who died over the last 1,000 years. At times you'll see there's signs, painted signs on the wall, which is not. Sunt semne pe pereți. People have been painting in the catacombs for centuries. Ia uite și ia uite, băi, fete. Așa a zis că asta nu-i ciudat, că na, erau desene peste tot. Uite și silueta lui ăsta. Bro, what? Dar când s-a oprit filmarea, sunt curios. At one point in the footage, the man's breathing becomes faster and he begins to run, as if he was trying to get away from someone or something. Mamă, deși că la un moment dat asta începe să respire foarte greu și începe să fugă, ca și cum îl urmărește ceva și vrea să fugă. Occasionally, the man stops, presumably to get his bearings and find a way back to the surface. We hear his breathing get louder and louder. Uite, asta a început să fugă. He's frightened. Occasionally he stops, perhaps to try to decide which way to run among all the many different corridors. He's running faster and faster and faster. Uite, fuge din ce în ce mai tare. Bă, aici, fraților, ori îl urmărea cineva, ori, bă, voi nu v-ați fi panicat, man, să fiți la sute de metri sub pământ, în catacombe cu oase de oameni, adică poate și-a dat seama unde e, dar na, până atunci era calm, e cam ciudat, știi? Adică eu m-aș fi panicat din prima. Ăsta filma, era cireaz de ce în ce mergea și la un moment dat a luat-o la fugă.
Și aici se termină. Acum, băieți și fete, cred că o să ne zică dacă e filmarea fake sau nu. Haideți să vedem. Credeți că e fake? Hai să vedem. As the footage progresses, he runs faster and faster, until suddenly he drops the camera on the ground, where it continues to film until the tape runs out. After analyzing the video, Friedland explained that the room's filled with disorganized heaps of bones, and the fact that there's little to no graffiti on the walls of the tunnel meant that the man who recorded it would have been extremely deep inside the catacombs. Determined to unravel the mystery of what had terrified the missing man, Francis Friedland ventures into the catacombs with his crew. Oh my god, băiatul ăsta s-a dus el în catacombe să-l caute pe ăsta. Oh my god, let's go. After comparing the footage to what they were seeing inside the catacombs, Friedland and his crew estimated that the missing man had been exploring the tunnels at around 300 feet below street level. Oh my god, deci nu e fake. Ăsta chiar era în catacombe, că s-a dus și el acolo și a văzut. At that depth, if flashlights or other light sources malfunction or run out of battery, the chances of getting out are pretty much zero. At one point during the episode, the crew's flashlight batteries begin to run low. După 6 ore, băieți și fete în care s-a dus în catacombe, au început să nu mai aibă baterie, erau pur și simplu foarte, foarte obosiți și Francis, adică băiatul ăla, liderul, a zis să abandonăm, nu mai căutăm nimica. Și că sunt șanse foarte mici dacă ajungi acolo, pentru că n-ai ce să faci, bro, n-ai semnal, n-ai nimic, îți dai seama să mai ieși de acolo. Friedland decides to give up the search, but then realizes that getting out is going to be much more difficult than getting in. Suddenly, Francis spots the same painting on the wall from the original footage, and after walking through the tunnel, they find the same room full of bones from the video. Ia uite, a găsit aceleași locuri pe care le-au găsit și ăla. Despite these discoveries, they couldn't find whatever had scared the explorer who recorded the footage. Dar nu a găsit ce l-a speriat pe ăsta. In the end, Francis and his crew give up and decide to call off the search after spending 12 hours underground. 12 ore în catacombe au stat. After the episode was released, thousands of viewers took to online forums to discuss possible theories regarding the footage. Bun, și erau foarte multe teorii, haideți să vedem. One of the most widely accepted theories is that after losing his way and realizing that he was probably not going to make it out alive, the man panicked due to claustrophobia and began to run, not knowing. Bă, băi, și uite, fix ce am zis eu. Probabil e că ăla atunci și-a dat seama, de-aia a luat-o la fugă și poate aluneca și și-a dat cu capul sau ceva. El a luat-o la fugă pentru că și-a dat seama că, bă, unde sunt? O să mor aici, ești de bun, o să mor aici, trebuie să scap. Dar e foarte ciudat că nu s-a panicat din prima, știi? Adică, e normal să te panichezi acolo, logic, oricine s-ar panica, dar de ce nu te panichezi din prima? Știi ce zic? Else to do. But this theory wouldn't explain why he would drop his camera, one of his only sources of light. This fueled the possibility that the man had seen another person inside the catacombs. In the last few decades, several... Sau poate a văzut o altă persoană în catacombe, nu știu, dar de ce și-a dropat camera? Bă, da, man, și-a dropat camera. Poate a scăpat-o și nu s-a mai dus în spate, dar n-are sens, că a zis și ăsta că era singura lui sursă de lumină. De ce ai face chestia asta? Băi, e ciudat, adică băiatul ăsta a luat niște decizii foarte ciudate. Catacomb explorers have reported being robbed while they were inside the tunnels. If the man unexpectedly saw another person so far below street level, he may have feared the worst, which would explain why he began to run and drop the camera. Another popular theory is that the man saw something else that scared him. Și că o altă teorie populară este că, aia ce v-am zis înainte era cea mai populară teorie, altă teorie populară e că a văzut altceva, bro, un monstru. Scientists have explained that when the wind blows through the cracks in the walls of the catacombs, it makes an extremely low frequency noise called infrasound, or as it's sometimes referred to, the ghost frequency. This sound is normally inaudible, but the extreme bass sound has been demonstrated to create a range of bizarre effects in humans, from chills to anxiety to extreme sorrow. Ok, deci că există și o explicație științifică, deci că pentru că locul ăsta este atât de jos, ci că când bate vântul, au zis oamenii de știință, se face nu știu ce efect ciudat și dacă ești om acolo, auzi sunete ciudate și gen sunetul ăla care se face având în vedere că bate vântul sus și tu ești la nu știu câți metri sub pământ, îți dă anxietate, îți dă frică, nu știu, habar n-am. The ghost frequency is also known to make The ghost frequency se numește. Which makes people see shadows out of the corner of their eye. Și că îți face și ochii să vibreze și poți să vezi fantome, poți să vezi umbre ciudate, știi ce zic? And coupled with the strange sensations the frequency creates in people, it's not hard to see why the man could have thought he saw something down there with him. This is definitely a possibility, but other people think the footage was just staged by the producers of the show to creep people out. Bă, sau asta, și eu am vrut să zic asta, băi și fete. Poate ăștia au făcut ăla.
Dar ăștia chiar s-au dus în catacombe? Adică de unde știm 100% că s-au dus în catacombe? Că și ea, gen, că de-aia au și găsit aceleași chestii ca și ăla, știi ce zic? A fost fake. Only about a minute and a half of the original footage was released to the public, but in the episode, Francis Friedland claimed that the original footage was over 40 minutes long. And all we have is his word about how the footage was even found in the first place. It was never confirmed whether the footage was staged or not. Da, și nu se știe dacă a fost fake sau nu. Mamă, băi, și fete, scrieți la comentarii ce credeți. What we do know for sure is that it was recorded 300 feet below street. Dar ce știm 100% ok, deci că a fost în catacombe, deci ei au fost în catacombe, dar nu se știe dacă chiar a existat omul ăsta care a fugit de ceva, știi ce zic? Ei chiar au fost în catacombe. Dar nu se știe dacă exista un... Da, are sens. Hopefully, with time, we'll have more information, but for now, the origin of this unsettling footage remains unknown. Bro, ce ciudat. Hai să vedem următorul videoclip. Mirjana Mordigard-Glesgorv. Mirjana Mordigard-Glesgorv. Bă, nu știu videoclipul ăsta. The words Mirjana Mordigard-Glesgorv might sound familiar if you've ever spent time searching for creepy videos on YouTube in the past. Și că e ceva de creepypasta. The story of Mirjana Mordigard-Glesgorv first emerged in 2008 when a 20-second video with the same title was uploaded to YouTube by a random channel called ISTORIA. After the video was taken down by YouTube for unknown reasons, it was re-uploaded in April of that same year. Ok, deci videoclipul ăsta postat pe YouTube, care a fost dat jos de YouTube și după a fost re-uploadat. Dar care e treaba cu videoclipul? The video in question shows a man with a mustache in front of a red, cloudy background, staring intently at the viewer, while an unsettling, high-pitched drilling noise plays in the background. Ok, deci videoclipul cu numele de, v-am zis înainte, Mariana, nu știu cum, e băiatul ăsta care are un fundal roșu și care se holbează la tine și este și ceva sunet ciudat. Ok. Oh, shit. Right before the end, the shot zooms into the man's face, and he can be seen grinning with his eyebrows raised for 2 seconds. In the weeks following the original upload... Mamă, și uite câte sunt, zice că e ceva foarte popular. Hai să vedem care e istoria din spatele lui. Duplicate videos surfaced on Mirjana Mordigard-Glesgorv. YouTube, including an extended 2-minute version accompanied by a creepypasta in the description, which was uploaded by a small channel dedicated to posting random, disturbing videos. According to the description in the extended video, the original version that was taken down also lasted 2 minutes. Ok, deși că în general pe YouTube, fraților, era cunoscut o versiune foarte mică, însă după acest canal, în 2008, care posta foarte multe chestii creepy, a postat videoclipul de 2 minute. Ăla nu era de 2 minute, era de câteva secunde. Și spunea că na, l-am văzut adineauri. Și spunea că inițial, că v-am zis că prima dată a fost postat de YouTube și după a fost dat jos, și prima chestie care a fost postată era tot de 2 minute. It was removed by YouTube after 153 people who viewed it ended their lives by taking out their eyes and... What? Deci știi că YouTube l-a dat jos pentru că 153 de oameni care l-au văzut au murit pentru că și-au scos ochii. Deci asta e ideea videoclipului, că te face să nebunești. Cred că e fake, băi și fete. Cred că această afirmație e fake. Hai să vedem ce zice băiatul ăsta. Mailing them to YouTube's main office in San Bruno, California. The myth says they also put... Deci bă, și-au scos ochii și... Nu știu. Și că i-au trimis la YouTube. Cryptic messages on their forearms, which were never deciphered. As the story goes, the video was only viewed by one YouTube staff member who started screaming 45 seconds into the video. Deci și că videoclipul a fost văzut doar de un staff de la YouTube care a început să țipe timp de 45 de secunde. Bă, dar nu știu, asta e adevărat, hai să vedem. The story also says that none of the other staff members who were in the room dared to look at the screen, but they reported hearing a high-pitched drilling sound before they turned off the monitor. It's mentioned in the myth that the staff member who viewed the video was left severely traumatized and is under constant sedation to this day, and that he claims that he can't recall what he saw. Deci că băiatul ăla care a văzut de la YouTube până în ziua de astăzi e distrus. According to the creepypasta, because the IP address for the original video was non-existent, the uploader couldn't be traced by police. Și nu se știe cine e ăla care a făcut videoclipul. Dar hai să vedem dacă e adevărat sau nu. Eu nu știu ce să zic, hai să vedem. Sună foarte creepy, dar nu știu. De unde știm noi că... Nu știu să vedem. After the extended version was uploaded with the creepypasta in the description, the video quickly gained traction in various online forums, like Unexplained Mysteries and 4chan's Xboard.
This triggered the creation of dozens of viral chain emails and articles related to Mirjana Foarte multe articole despre Mirjana Mordechai Glazgov in several different languages. Thousands of users discussed the video on different Q&A sites such as Wiki Answers and Yahoo Q&A, which raised Mirjana Mordechai Glazgov to classic creepypasta. Uite, am văzut acolo, era de asta, fraților, că ideea e că dacă ea și-a scos ochii, cum i-o trimis la YouTube dacă nu mai au ochi și aia ziceau că poate demonul din videoclip i-a ajutat. Bă, nu știu, mie sună cam fake. Hai să vedem. And the story was archived on the website creepypasta.com. In August of 2008, the story spilled over to the Russian web, where it was covered in different blogs and articles. The Russian version of the creepypasta was updated with new details, including a popular conspiracy theory which claimed that the video was created by the US Secret Service. 2 days after the original video was Ăștia din Rusia ziceau că a fost făcut de SUA, videoclipul. uploaded, a now deleted debunking video was uploaded to YouTube which claimed that the story behind Mirjana Mordechai Glazgov was a hoax. Și că e fake. Bă, și eu credeam că e fake povestea. It also claimed that the man in the video was identified as Byron Cortez. Asta e Byron Cortez. Guatemalan marketing coordinator at an LA-based advertising agency who lives in the US Virgin Islands. An image of him was used in a 2004 online survey about marketing professionals and an Ebum's World user Deși că era o poză cu el de pe net, în ceva survey pe care l-a făcut în 2004. to make the disturbing video. Considering the evidence that surfaced, the disturbing story behind the video is clearly a myth. Este doar un mit. Un mit, asta nu înseamnă că e fake sau nu, dar e un mit. Nu poate să fie, să se zică că e adevărată sau nu. 153 people had really sent their own eyeballs to the YouTube's office via mail. The authorities would obviously have gotten involved, which never happened. Da, are sens. Deci că ideea, gen, mitul zice că 153 de oameni și-au scos ochii și i-au trimis în mail, în poștă la YouTube. Dacă era așa, intervenea poliția, dar n-a intervenit Since nimeni. the man in the image that was used for the video was found to be a normal guy with a job and a family, the picture was probably randomly selected by someone who just wanted to make Asta era un băiat normal, cică. random, unsettling video, which later turned into a creepypasta by someone else. Blank. Oh my god, băi și fete, și videoclipul ăsta, la ăsta vom reacționa în partea a doua. Dacă v-a plăcut, apăsați butonul de like și ne vedem la partea a doua.